Bună ziua, doamnelor și domnilor, dragilor și dragilor, mult iubiților și stimaților. Și din ați mai ieșit. Și n-ați mai ieșit. Dacă n-ați mai ieșit, și ne-ar urmări pe noi. Astăzi este ce azi? Joi, 26 martie. Se anunță vremuri nu foarte în regulă. De ce zic? Temperaturi mici, ploi, umezeală, frig și cam gata. Și asta a fost și primăvara. A venit într-o marți și a plecat într-o miercuri. Cele două zile în care am putut să stăm la soare, pe țevele astea de aici din fața sediului, cu picioarele întinse, ca broaștele țestoase. Mor din cauza vremii astea. Bă, odată vreau și eu să zic, e frumos afară, am ieșit, m-aș sta, m-aș bea un suc să mă uit și eu la oameni ca moșnici. Nu se poate, frate, că-ți îngheață toate alea. 26, vă spuneam, 26 martie, am zis aprilie mai devreme, nu-i așa? 26 martie, în 1642, filologul englez Thomas Hobbes, partizan al stuarților și refugiat în Franța, a publicat cartea, iar așa, despre cetățean. Scrie și în franceză, dar mi-e greu să zic. În 1812 are loc un cutremur destul de puternic, a distrus Caracasul, da? A fost puternic în draci, adică. În 1881, domnitorul Carol I al principatelor române a fost proclamat primul rege al României, iar în 1895 a apărut la București, până la 18 martie 1901, revista umoristică Moșteacă, editată de Anton Bacalbașa. Ne mai uităm, avem foarte scurtă Wikipedia azi. În 1926, Polonia și România au format o alianță. De atunci au început să vină polonezii, până în perioada, până la Revoluție, veneau polonezii în România cu gumela, da? Nu țineți minte? Pe baza alianței formate în 1926. În 1942, al doilea război mondial, în Polonia, la Auschwitz, au ajuns primele prizoniere femei. În 1945 s-a încheiat bătălia de la Iwo Jima. Pierderile japonezilor au fost de 22.000 de soldați, iar cele ale Armatei Statelor Unite de 4.500. Primul vaccin contra poliomielitei a fost pus la punct în Statele Unite de doctorul Jonas Salk în 1953. În 1971, Pakistanul de Est și-a proclamat independența, adoptând totodată și numele de Bangladesh. Iar la Beijing a fost semnată în 1987 declarația comună chino-portugheză, prin care se stipula că teritoriul Macao să fie retrocedat Chinei cu începere de la 20 decembrie 1999. Astăzi insula este regiunea administrativă Macao. Vladimir Putin a fost ales președintele Rusiei în anul 2000, iar în 2003 China a recunoscut că a disimulat epidemia de pneumonie atipică. În 2007, în România, are loc... Mă ia! Trimiteți ceaiuri! Nu mă lăsați să mă ia! Îmi cer scuze! Știți cum o țineam? Aici, în vârful nasului! Dacă v-am spart timpanul și sau boxele, nu-i vina mea! Îmi cer scuze! Vă spuneam că în 2007, dacă mai vine una din asta, mă arunc pe burtă. Vai de mine dacă răcesc. În 2007, în România, s-a desfășurat prima ediție a premiilor Gopo și cu asta închei cu istoria Wikipediei. De la Wikipedia, bă, dacă ar merge și asta, suntem virusați cu toții, da? Eu, tableta, calculatorul meu. Cine s-a născut? Aoleu, dacă răcesc. Eu sunt rău la răceală, v-am zis, stau în pat și fac așa, gata, asta e momentul în care mor. Îmi chem familia la capul patului și zic, ascultați ultimele mele cuvinte, bre, dar ești doar răcit. Da, dar eu sunt răcit, răceala mea este răceală inteligentă, nu o să mă lase. Ok, cine s-a născut? Jay Sean, cântăreț britanic în 81, Nicolae Bănicioe, politician român, nu știu dacă e în libertate sau nu, în 79, Alin Demeter, în 78, cunoscut și ca numele de Uzi, component al formației B.U.G. Mafia, Irina Spârlea, jucătoare română de tenis, Lawrence E. Page, informatician american, cofondator al societății Google, în 73, alt politician român, Buhăianu, tot în 73, Liviu Ciobotaru, fotbalist și antrenor român,
Principesa Margareta României, Steven Tyler, muzician american, solistul trupei Aerosmith, în 1948, la mulți ani, happy birthday to you, happy, da, Ion Nicodim, artist plastic român, James Caan, actor american, Diana Ross, cântăreață americană, care și asta e de o vârstă cu războiul, e din 44, Leonard Nimoy s-a născut în 1931, actor, director, poet, fotograf și muzician american, a decedat luna trecută, din păcate, poate numele nu vă spune nimic, e rău când un actor, sau nu, e bine, da, e bine când un actor e mai cunoscut pentru rolurile pe care le face decât ca numele său. Îl știți pe Leonard Nimoy? Ca Spock din Star Trek. Tennessee Williams s-a mai născut în 1911 și cam atât. Da, încă nu m-am lămurit. E bine sau e rău ca un actor român, un actor să fie recunoscut după roluri, după caractere? Nu m-am prins. O să îmi dau seama. Cine a murit? David Packard, cofondator al societății Hewlett-Packard în 1996, Henrietta de la Vrancea, arhitectă română, fiica scriitorului Barbu Ștefănescu de la Vrancea în 1987, Raymond Chandler, scriitor american, Sarah Bernhardt, actriță franceză, Panay Cerna, poet român în 1913, Ludwig van Beethoven în 1827 și cam atât. Foarte scurt astăzi. Nu știu ce să comentez aici. Ajungem la tematică, zice mai nou. Nu e sărbători internaționale, e tematică mai nou pe Wikipedia. Bangladesh își serbează ziua independenței în 1971. Happy birthday to you! Yeah. Bangladesh. 2011, a șasea zi internațională a săptămânii de solidaritate cu popoarele în luptă contra rasismului și discriminării rasiale. Această săptămână comemorează o represiune polițistă sângeroasă la Shapeville în Africa de Sud în 1960. Ca sărbători mitice, astăzi în România este prăznuirea soborului Arhanghelului Gavril. Da? Ieri a fost dezlegarea la pește. Știați. Asta este prăznuirea soborului Arhanghelului Gavril. Nu știu ce face sărbătoarea asta. Ce nu fac sărbătorile în România, nici sfinții nu reușesc să rezolve, este acoperirea gropilor. Știți că există o vorbă din, nu mai e, nu e din popor, dar se practică și o să, peste câteva generații, o să fie o vorbă din popor, că nu o să crească iarbă pe autostradă. Referitor la cei care au chelie, gen eu. Nu crește iarba pe autostradă. Acolo unde ai un miliard de gânduri pe secundă, nu mai are cum să crească păr. Da? E o modalitate plăcută pentru noi ăștia chelioșii să trăim cu chelia. Și că pe autostradă nu crește iarba. Da, încep să apară flori. Încep să apară flori. Chestia asta se numește operațiunea Panseluța. Foarte tare ideea. Într-o perioadă era proiectul Adoptă o groapă. Dat fiind că bunul simț în România nu funcționează foarte mult, așa cum știm foarte bine, povestea cu Adoptă o groapă nu și-a atins ținta. Ținta, ideea primordială a acestui eveniment a fost să îi facem cumva pe cei care se ocupă de drumuri să conștientizeze faptul că sunt foarte multe gropi și că fiecare cetățean din România are un corespondent într-o groapă în șosea. Da? E, nu s-a sesizat nimeni, s-a râs, s-a făcut panoramă puțin pe la televizor, ha-ha, ce mișto idee, adoptați o groapă, bun, gropile au rămas tot acolo. Ca urmare, oamenii au zis, băi, să încercăm altă variantă. Poate înconjurarea cu cretă,
cu o dungă de creta unei gropi pe care să scrii groapa lui Xulescu, n-a funcționat. Hai să plantăm ceva în ele, că tot îți gropi am ajuns la pământ. Și a intervenit operațiunea Panzeluța. E de acolo. Asta e din Bacău imaginea, dar ci că se vrea și la Roman. Operațiunea Panzeluța a început în București, dacă citesc eu bine. E un proiect de hotărâre aflat în dezbaterea comisiilor, a fost la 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 la, cum că există o obligativitate de a planta pe ale alimentele stradale, în grădinile publice și pe scoaruri, numai plante perene care nu trebuie schimbate în fiecare sezon. Asta se întâmpla în București. Atunci oamenii au zis, bă, dacă tot se plantează floricele, operațiunea Panzeluța, bine, operațiunea Panzeluța, de care vă spun eu, se desfășura în București în urmă cu vreo 3 ani și nu se știa dacă e un fel de spălare de bani sau nu. Dar operațiunea Panzeluța și plantarea florilor pe aliniamentele stradale funcționează foarte bine la modul ăsta. Vă spuneam, operațiunea adoptă o groapă, n-a mers, nu și-a atins ținta. Pentru că ținta era bunul simț, cum acesta nu există, nu s-a simțit nimeni lezat de adoptarea unei gropi. Dar dacă tot avem gropi, măcar să punem ceva în ele. Țineți minte, în urmă cu câțiva ani, vreo 10-15 ani, da? O decadă poate, niște oameni de prin Oradea s-au apucat să-și asfalteze drumul. Nu se mai putea circula pe strada respectivă. Și oamenii au venit, au plombat, au asfaltat. Urmarea a venit primăria și le-a tras o amendă, deci s-au terminat oamenii. Că, na, se numește operațiuni pe drumuri publice și n-ai voie să faci așa ceva. Sunt societăți speciale care se ocupă. Deci nici căcă, nici căcă. Nici cu, nici cu. Nu se poate. Hai să plantăm o floare. Sunt de acord. Chestia asta îmi place. Va arăta frumos. Nu? Va arăta bine. De ce să dăm în gropi sau să înfingem câte o crăcuță de copac în gropile din oraș? Că așa se face semnalizarea la noi. Nu e o noutate. Unde există o gură de canal descoperită, vine cineva, pune o cracă de copac în gura aia de canal și șoferul o vede la distanță și nu cade cu mașina în groapă ca prostul. Da? E, dacă acolo se poate, și în gropile din asfalt, destul de numeroase. Sper, din ce în ce mai puțin numeroase pe măsură ce va trece timpul, și în gropile astea din asfalt se poate pune ceva. Cum nu putem să le plombăm noi, putem să plantăm o panseluță, o floricică, să arate bine. Bă, n-avem asfalt, dar măcar e colorat. Este praf, dar măcar va mirosi frumos. O floare în asfalt. Ați găsit o groapă? Deci mă alătur acestei campanii. Fiecare cum poate. Un ghiveci, o floricică, un buchețel de ceva. Puneți în gropi. Hai să le acoperim cu flori. Măcar o să arată, eu să fie pitoresc. Nu? Dacă tot vii și trup mașina și vii cu 4x4, măcar să fii ca pe câmp. Dum-dum-dum-dum-dum-dum. Lăsați-mi în comentarii dacă sunteți de acord. Și vedem de unde luăm flori, de la seara asta de primărie, care e așa de lăudată, să luăm flori și să acoperim gropile din asfalt. Știați că în România există piste pentru biciclete? Nu o să vă vină să credeți, da, există locuri speciale amenajate pentru bicicliști. O pistă de bicicletă de 37 de kilometri, despre care autoritățile județului Timiș spun că este cea mai lungă din țară și care pornește din Timișoara și merge până la granița cu Serbia, fiind construită pe digul râului Bega, a fost inaugurată miercuri, iar doritorii vor putea împrumuta biciclete. Traducerea în viață reală ar fi: cea mai lungă parcare tocmai a fost inaugurată. 37 de kilometri, tată! Da? De ce? Pentru că pe lângă bicicliști, lumea mai este populată și de alte categorii de oameni. Unii au mașină. A inaugura în România o pistă pentru biciclete înseamnă a inaugura locuri de parcare pentru oamenii care vor spune, lasă-mă că ăștia cu bicicleta în cap și pe aici. Cât îi trebuie ăla cu bicla să treacă pe aici. Las că urc eu mașina măcar cu două roți pe pista omului de biciclete, că nu sunt locuri de parcare, nu-i vina mea, da?
urc mașina, este așa, două locuri pe pistă și el poate să treacă pe aici, de la măsa că e cu bicicleta, nu vine cu tractorul. Adică o pistă de biciclete în România nu e nicio noutate, s-a mai încercat și în alte părți. În orașe, e adevărat, cu foarte puțin bun simț, gen București. Unde, iarăși este adevărat, aglomerarea mașinilor, aglomerația, numărul fantastic de mare de mașini, nu este sub nicio formă compatibil cu numărul spațiilor de parcare. Și în continuare voi spune, pot ăștia să construiască parcări supraetajate cu 500 de etaje, cu calculatoare și cu roboți care să-ți ia mașina, să-ți o spele, să-ți o întoarcă pe toate părțile și să o urce și să o parcheze singur. Nu vor lăsa oamenii mașinile în parcările astea. De ce? Pentru că nu sunt fața scării. Da? De ce să mergi pe jos 15-20 de metri când poți să parchezi mașina pe trotuar chiar la intrarea în scară? Pe treptele de la scara de bloc. Nu, că doar e spațiu acolo. Mă uit aici. Știți, spatele, noi avem ieșirea în spatele Casei de Cultură, unde se construiește nu știu ce naiba aici în față. Da? E o străduță, e un drum de acces care vine până la noi. Care duce în mod normal drumul de acces de pe stradă, de la casa, cum se cheamă, Casa Modei, pe interiorul Casei de Cultură. Bă, și acolo parchează. Da? Și nu parchează pe o singură bandă ca să poți și intra sau și ieși. Parchează pe amă și blochează o stradă întreagă, că e o stradă, e o străduță, e adevărat, e atâta, dar e o străduță. Și rămâi ca tâmpitul cu mașina parcat în interior și nu poți să ieși. Că stau numai 5 minute și în 3 ore se întoarce. Haide, domnule, te grăbeai? Păi da, mă grăbeam, aș fi vrut să ies. Data viitoare îmi iau mașina și am să o boțesc pe a ta. Partea proastă că o boțesc și pe a mea. Deci s-a inaugurat cea mai lungă pistă de bicicletă din România. Ia uite, frate, 37 de kilometri merge până la granița cu Serbia. Deci de acum puteți să ieșiți cu bicla exact ca în bancul ăla. Nu știți bancul? Un tip ieșea în Iugoslavia pe vremuri, de la Timișoara, cu bicicleta. În fiecare zi. În fiecare zi el pedala din Timișoara și ieșea în Iugoslavia. Și a târnat de ghidon o punguță cu pământ. Mă, l-au lăsat vame și odată, l-au lăsat de 2 ori, l-au lăsat de 3 ori, de 4. Băi, dar până la urmă a zis, mă, ăsta face trafic cu ceva, că nu se poate să... Ce Dumnezeu are el în săculețul ăla? Pământ, domnule, băi, ia, dă analize, fă analize chimice, carbon 14, ce Dumnezeu transportă ăsta? Și la final, omul le zice, băi, de fapt nu ies cu pământ, ies cu biciclete. Da? Da? V-am lăsat pe voi să vă chinuiți căutând un pământ. Deci de acum, dacă vreți să faceți trafic cu bicle, se poate pe minunata asta pistă de 37 de kilometri. Eu sunt de acord cu pistele de biciclete. V-am mai zis punctul meu de vedere, susțin pistele de biciclete. Hai, domnule, că abia am început, mai am, m-a trecut un sfert dură. Ai o bicicletă de vânzare, da? Cu cât o dai? Ai zis, 100 de lei. Foarte tare, vreți o biclă? Colegul are, vorbiți cu el. O biclă întreagă. Președintele Consiliului Județean Timiș, precum și directorul Administrației Bazinale de Apă Banat, au inaugurat o pistă de biciclete care a fost construită pe digul râului Bega de la ieșirea din Timișoara până la granița cu Serbia. Cei doi au spus că aceasta este cea mai lungă pistă de biciclete din țară. Are 2 benzi de circulație, are și semafoare. Traseul acestea pornește de la podul Modoș, aflat în bine, cine știe Timișoara. Trece prin Utvin, Sân Mihaiu Român, Sân Mihaiu German, Sân Martinu Mare și Oțelesc. Oțelec. Pista se termină în câmp, lângă granița cu Serbia. Bicicliștii care au parcurs deja traseul au spus că pe unele porțiuni există denivelări, în timp ce președintele Titu Bojin la Consiliul Județean Timiș spune că au fost cazuri în care autoturismele au folosit pista, deși este interzis, acesta fiind și motivul pentru care au apărut denivelările. La noi... Și că există o amendă de 7.000 de lei pentru cei care urcă cu mașinile pe pistă. La noi nu legile trebuie, și acolo trebuie lucrat foarte mult. Da? S-a făcut o pistă de 2,3 milioane de euro. La noi nu legile neapărat trebuie lucrate. La noi trebuie lucrat în primul rând acasă. De mici, că e clar că generația mea, generațiile puțin mai în vârstă decât mine și astea care vin acum, astea sunt pierdute deja.
ele sunt lucrate și sunt lucrate prost. Sunt lucrate pe sistemul, ei, nu fi prost, băi, că dacă ești bun, ești luat de fraier. Tu fă-ți treaba și lasă că alții îți descurcă ei, da? Sistemul capitalist, așa cum l-am înțeles noi, imediat după Revoluție. Băi, acum putem să facem orice și e societatea aia în care trebuie să calci pe cadavre ca să ajungi în vârf. Dar trebuie lucrat în primul rând în cei 7 ani de acasă. Există niște reguli și dacă nu sunt legale, sunt morale, sunt de bun simț, care trebuie și astea luate în seamă. De genul ăsta. E o pistă de biciclete. Nu urca cu mașina pe ea. De ce? Pentru că e pentru biciclete. Dacă în locul tău de parcare ar veni unul și ar parca o trotinetă, și-ar lăsa-o acolo. Te-ai oftica, ai lua-o și arunca-o peste gard, că n-are ghiolban unde să-și pună mașina. E același lucru. La tine în dormitor nu vine nimeni să-ți folosească nevasta. E același lucru. E pistă pentru biciclete, e marcată, e verde, dă-o naibii, că se vede că e pistă de biciclete, are biclă desenată pe ea, nu urca cu mașina. La fel, urmăream un videoclip făcut în Iași, 5 minute sau ceva de genul ăsta durează videoclipul, omul a vrut de fapt să arate cât de prost este făcută pista pentru biciclete în Iași de-a lungul Bahluiului. Ce mi-a sărit în schimb în ochi a fost... Niciun pieton nu s-a dat la o parte, deși trotuarul era la un metru distanță. De ce ai merge pe jos, pe pista pentru biciclete? Pentru că e verde, mergi pe trotuar, Dumnezeule. Și ăsta săracul cu biclă, cu nevastă și cu copil, tot trebuia să dea claxoane, vă rog, îmi dați voie puțin să trec. Sunt pe pista de biciclete. Mergi pe jos, pe mijlocul străzii? Nu, pentru că te vor călca mașinile. E, cu bicicletele e la fel. E o pistă pentru bicicliști. Nu l-ați citit niciodată pe Ariel Constantinov? Căutați-l pe ariel.ro, parcă. Ariel.ro, așa îl cheamă pe om. Omul ăsta s-a zbătut foarte mult pentru a avea acces la piste de bicicletă. Pentru bicicliști. Acum are. Dar pistele de biciclete, pentru biciclete, vin din nefericire în România cu toți ghiolbanii. Ăștia care merg la... se gândesc ei că e mai ușor să stai pe pista de bicicletă, să bei bere la doză, să scuipi semințe, decât să mergi pe bancă în parc. E, nu știu de ce, pista pentru bicicletă e mai atractivă. N-am idee de ce. Este plină pista de biciclete de ghiolbani care ies cu dita animalul la plimbare pe pista aia de biciclete. Nu pe trotuar. Nu-l duce câinele, nu-l, că la un, când ai un câine de 1,5 metri înălțime, ăla te duce unde vrea el, nu-l duce unde vrei tu. Nu te duce câinele la plimbare în parc, te duce pe pista pentru bicicliști. De ce? Că e frumos, mai trece unii, mai sare la picior, mai sperie un biciclist care cade și poate rupe o mână. E amuzant de asta. Plus când dă dita-i rahatul, frate, așa de mare, nu-i fain să treci cu bicla și să-l împroști peste tot? Nu? De asta spun, noi, nu neapărat legislația trebuie schimbată, deși și legile sunt făcute ca naiba, dar trebuie lucrat în cei 7 ani de acasă. Trebuie să înțelegem cu toții că libertatea ta se termină unde începe libertatea mea. Și invers, libertatea mea se termină unde începe libertatea ta. Adică suntem liberi să facem ce vrem, că e o democrație. Dar câtă vreme tu faci ce vrei și mă deranjează pe mine, deja avem o problemă, pentru că și eu vreau să fac ce vreau. Și nu mă lași tu. Aici trebuie schimbat musai. Trebuie să înțelegem chestia asta și mă tem că abia peste vreo 2-3 generații copiii copiilor noștri vor ști să-și educe copiii la rândul lor în sistemul ăsta de oameni cu bun simț, oameni civilizați. Aceasta, dragii mei, a fost lecția de morală a zilei. Urmează lecția spirituală a zilei. Există posibilitatea să mergi pe pământul lui Dumnezeu. Știați? Nu? Hai că vă zic eu. Ați plăti între 25.000 de lei ca să mergeți pe pământul lui Dumnezeu? 25.000 de lei.
2000, care este și 5000 de lei. Adică înseamnă bani vechi, 20 de milioane, 50 de milioane. Dar veți merge pe pământul lui Dumnezeu. Nu știu dacă ați plăti, eu n-aș plăti. Șefii unui local silvic bisericesc din Slănic, Moldova, au hotărât să-i amendeze pe cei care intră în pădurea bisericii pe traseul 300 de scări din stațiunea turistică Slănic, Moldova, amenzile fiind cuprinse între 2000 și 5000 de lei. Oamenii au pus lacăt pe un traseu montan, recunoscut pe plan național. Localnicii sunt revoltați și consideră măsura ilegală. În acest sens, un cetățean nemulțumit a demarat o campanie de mobilizare pe Facebook. El le cere celor care îi văd postarea să distribuie mesajul ca un protest împotriva bisericii ortodoxe. Spune Rape Dorel, nu doar că a intrat în posesia unui fond forestier ilegal, dar și interzis accesul pe un traseu turistic. Cei care cunosc traseul 300 de scări din Slănic Moldova, cei care iubesc stațiunea Slănic Moldova, să distribuie imaginele postate aici ca un protest împotriva Bisericii Ortodoxe Române, care, după ce a intrat ilegal în posesia pădurilor din Slănic Moldova, a interzis și accesul pe un traseu turistic 300 de scări, spune Rape Dorel pe Facebook. Mitropolia Moldovei și Bucovinei deține în localitatea Slănic Moldova numai puțin de 1544, aproape 1545 de hectare de pădure. Pentru că nu e așa, și ei trebuie să dețină ceva. Accesul interzis, proprietate privată. Pentru că și preoții ăștia trebuie să facă turism montan. Nu am fost încântat deloc atunci când Patriarhia, Biserica, a intrat în posesia muntelui Ceahlău. Care, nu înțeleg de unde au avut ei ideea asta, de-aia mi-aduc aminte, ei vorbesc de Cuza. Cuza le-a luat, Cuza le-a făcut, Cuza le-a luat averile. Bun, dar mie, muntele Ceahlău, mie personal, și vouă, și vouă, ne l-a făcut cadou Ștefan cel Mare. Nu? Adică eu îl vreau înapoi. Că e al meu. Parțial. Cum adică mi l-a făcut cadou? Păi n-a zis Ștefan cel Mare, Moldova. Ceahlău e Moldova. Nu este a mea. Și nici a voastră, spune el cu 500 de ani. Ce a urmașilor noștri, în vecii vecilor. Eu sunt unul din urmașii urmașilor. Muntele ăla e al meu. Al tău, al dumneavoastră, doamnă, sărmâna. Nu? E al nostru. De ce să-l ia ăștia? Nu mi-a plăcut ideea deloc. Cum să intre Biserica Ortodoxă Română în posesia unui munte care nu e al lor? E al nostru. De unde? De la Ștefan cel Mare chiar. Ne l-a dat cadou. Ne l-a lăsat moștenire, nu cadou. Păi, ce facem aici? Moștenirea nu e la fel pentru toți, că bine, și ăștia din Biserica Ortodoxă sunt și ei parțial moldoveni, sunt și moldoveni. Corect, și al lor este muntele Ceahlău, dar aș prefera să-l împărțim. Eu sunt de acord cu împărțitul, spre deosebire de alții care, ei, de exemplu, nu împart nimic. Eu sunt de acord să împărțim muntele Ceahlău și rezervația naturală și aș prefera să pot urca pe muntele Ceahlău de câte ori vreau eu, când vreau eu. Ceea ce se poate, nu există interzicere, nu există nimic interzis pe muntele Ceahlău, decât, evident, chestiile care sunt ilegale. Dar chestia asta, mizeria pe care v-am citit-o mai devreme, ocolul silvic, deci au un ocol silvic, există un ocol silvic deja și al statului, nu? Există un ocol silvic care este al statului, ăia se ocupă de pădurile României. Nu, există un ocol silvic bisericesc, care nu doar că se bate cu pumnul în piept când e vorba de taxe și impozite, că ei sunt autonomi și că n-au nicio obligație către statul român, dar au mizeria și nesimțirea uimitor de mare de a pune amenzi. Pe ce bază? Dar ce organism legal reprezintă ca să poată da amenzi?
Așa și eu mă duc și dau amendă. Domnule, ai zis că mai bine cuvântat, mi-ai venit în casă și mi-ai dat cu apă pe perete sau aghiasmă sau cum se cheamă și în continuare eu nu mă simt bine. Am așa o senzație că cum l-a dat la judecată, i-a dat biserica în judecată că domnule, televizorul meu este posedat și ați venit și degeaba ați făcut că e în continuare posedat. Păi cum poți să demonstrezi? Dar domnule, ta cum demonstrezi că l-ai scos? Malpraxis. Da? Ce fel de treabă bună faci dumneata? Pui și o amendă ca cetățean. Ce fel de treabă bună faci dumneata când tu trebuie să binecuvântezi în fiecare an apele? Păi n-ai făcut-o anul trecut, cât durează binecuvântarea asta? Fă-o o dată și bine, nu mai cârpe atâta. Nu? Cum poate să dea amendă ocolul silvic a unei entități care nu are nicio legalitate pentru a da amenzi? Nu există. Mai era porcăria aia cu nu mai cumpărați amenzi, nu mai cumpărați lumânări din afara bisericii. Amendă, da? Poftiți? Ce treabă are? Nu e o lumânare, o aprinzi, îi dai foc, iese fum și flacără din ea. Asta se ocupă lumânarea. De unde știi că nu le-am cumpărat de la biserică? Și le țin în frigider, cum fac părinții mei. Ani întregi. Da? Cum poți să-mi dai amendă? Dar pe ce bază poate biserica să dea amendă? Ocolul silvic bisericesc. Dar pe ce bază? Ok, am intrat în posesie. Mizeria asta cu intrarea în posesie mi se pare... Da? Nici mai știu. Nu mai am cuvinte, că în fiecare zi vorbesc de chestia asta. 1550 de hectare de pădure și brusc pe un traseu montan de care se bucurau sute, mii, poate zeci de mii de turiști, nu mai este accesibil. Pe bază de amendă. Undeva s-a împărțit puterea și sferele de influență în România foarte prost. Parțial este guvernul României care pierde atât în topul încrederii cât și în ceea ce privește influența, entitatea care ar trebui să aibă cea mai mare influență. După aia vine UDMR-ul, care și ăia orice cer primesc, și Biserica Ortodoxă Română, care orice cere primește fără discuție. Și nu doar atât, dar își permit să ia cu de la sine putere. Gen amenzi. Sferele de influență în România s-au împărțit foarte prost. Cine vrea să cumpere... Băi, am să încerc să-l citesc în franceză, deși... Cirque du Soleil, așa se zice? Candidații interesați să preia un pachet majoritar de acțiuni la celebra trupă Cirque du Soleil, un grup canadian de divertisment evaluat la 2 miliarde de dolari, au timp până săptămâna viitoare să-și depună ofertele. Cel care a fondat Cirque du Soleil în 1984 deține 90% din capital și ar dori să păstreze un pachet de doar 10%, informează un articol publicat miercuri în cotidianul canadian Globe and Mail. Potrivit acestuia, Guy Laliberte a fost artist devenit miliardar și ar dori ca, într-o primă fază, să vândă o participație minoritară, însă potențialii cumpărători vor putea avea controlul asupra societății cu sediul la Montreal. Publicația precizează că Guy Laliberte vrea ca potențialii cumpărători să păstreze sediul fiscal al Cirque du Soleil la Montreal și că, de asemenea, ar vrea să garanteze locurile de muncă pentru cei 1600 de angajați care lucrează permanent la sediul central. Cirque du Soleil are 8 spectacole permanente la Las Vegas, iar cei 1300 de artiști ai săi sunt pe întreaga perioada anului în turneu în Europa și Australia, trecând prin Rusia, Macao și Israel. Pentru prima dată în istoria sa, Cirque du Soleil nu a înregistrat un profit în 2012 și a fost nevoită să recurgă la concedieri. În prezent, societatea are 4000 de angajați la nivel global, față de 5000 în urmă cu 4 ani. Vă interesează? Nu costă decât 2 miliarde de dolari. A, dar nu știți ce era Cirque du Soleil? Google este prietenul nostru. Google este atât de bun și de deștept, e aproape ca nevasta. E aproape ca nevasta. Google are o mică întârziere. Cât scrii tu acolo până să înceapă să-ți ruleze diverse chestii?
Nevasta știe de la bun început, chiar înaintea ta, ce vrei să cauți. Era și o glumiță cu vând de Enciclopedia Britanică completă, nu mai am nevoie că m-am măsurat, nevasta mea știe tot. Da? E, căutați și Gâsolel. Căutați să vedeți cât de frumos este spectacolul acestor oameni. Nu e doar circ. Nu vă lăsați păcăliți de denumire. Nu este circ. Este într-adevăr spectacol. Este un univers întreg creat acolo. Da, e profitabil? 2 miliarde de dolari e mult? Da. L-aș cumpăra? Da. Pentru că eu sunt prost. Eu l-aș cumpăra să am banii ăștia, să am eu așa în plus 2 miliarde de dolari cu care să n-am ce face, mi-aș cumpăra. De ce? Pentru că e superb. Oamenii ăia îți creează povești întregi. Am văzut pe net, evident, n-am apucat să ajung vreodată la un spectacol Cirque du Soleil. Am văzut pe net. Și într-adevăr, ăia te bagă în mijlocul poveștii. Foarte fain! În schimb, m-am plătit un bilet la circurile astea care vin în roman. Dacă știam, nu mă mai duceam. Ia uite, bre, ăștia de la Reuters, ca să trec la alt subiect, ăștia de la Reuters au ajuns și ei în sfârșit la concluzia că România este una dintre cele mai corupte țări din Uniunea Europeană. Cum? Nu ne simțim jigniți noi ca români? Păi nu ne sare muștarul imediat când cineva zice ceva rău de România. România este una dintre cele mai corupte țări ale Uniunii Europene. Critici pentru blocarea arestării lui Șova. În tot universul ăsta al arestărilor din România, în tot universul ăsta a numelor care se vehiculează, DNA, ANI, parchet, corupție, îi mai știți pe toți? Da, îi ținem minte pe ăștia mari cu nume serioase, Udrea, pe aia pe care am vrea la închisoare, Boc, Băsescu, Iliescu. Pentru mine, ca om, eu lucrez cu informație, da, dar reușesc cu succes să filtrez informația asta. N-are rost să-mi încarc creierul cu niște porcării ca asta. Șova. Pe lângă toți ceilalți, este un alt nene care a făcut măgării și care trebuie să ajungă la închisoare. Da? De asta, nu mă întrebați cine este anume Șova. Și de ce el trebuie să... Am înțeles că a avut niște firme căpușă pe undeva, că a tras niște zeci de milioane de euro. Ok, asta am înțeles. E dovedit, este în curs de cercetare, da, la bulău cu el. Cum s-a întâmplat și cu el azi de dinainte. Tăță, e un cârnaț întreg de politicieni și de oameni de afaceri acolo. Deci dacă unul a intrat și s-a creat un precedent, băgați-i pe toți. Dar nu, pentru că Șova ăsta, dacă înțeleg eu bine, are foarte buni prieteni parlamentari. Există o tante care, dacă iarăși nu mă înșel, vorbesc acum din ce am citit așa pe fugă, e judecătoare. Și care zice, mai lăsați-mă bă cu Constituția asta. A, bă, doamnă judecător, dacă dumneavoastră spuneți așa, o lăsăm dracu de Constituție, cui îi pasă de ea? Constituția nu se aplică tuturor la fel. Vă spuneam, nu? Legea este la fel pentru toți. Ea este dreaptă, doar că unii o văd de sus și unii o văd de jos. Legea, ea rămâne constantă. Legea este una pentru toți. Foarte adevărat. Da? Este una pentru toți. E aceeași. E constantă. Numai că unii o văd de sus și își permit să calce pe ea, iar ceilalți o văd de jos și sunt călcați de către ea. Da? S-a continuat spectacolul mediatic, nu doar circul cu care ne-am obișnuit. Iarăși, miruiri, pupări de mâini, rugăciuni în plen, da? L-au scăpat, dacă înțeleg eu bine, până la urmă. Ca urmare, oamenii au ieșit în piața universității. Din nou, s-a schimbat ceva? Nu. No. România este considerată unul dintre cele mai corupte state europene și a atras noi critici după ce Senatul a blocat miercuri arestarea lui Dan Șova.
Parlamentarii români au dat aviz cererii procurorilor de arestarea unui fost ministru de finanțe acuzat de corupție, dar au blocat arestarea altui fost ministru, atrăgând noi critici referitoare la seriozitatea angajamentului de a contracara corupția la nivel înalt, scrie Reuters. Statele Unite, Marea Britanie și Olanda au emis comunicate după decizia Parlamentului Român de a nu anula imunitatea fostului ministru al transporturilor Dan Șova, o decizie care a generat furie și apeluri pe rețelele de socializare în vederea organizării de proteste, mai spune agenția Reuters. România este considerată unul dintre cele mai corupte state din Uniunea Europeană, iar sistemul judiciar este supus unei monitorizări speciale de către Comisia Europeană. De către Uniunea Europeană, cu toate acestea, procurorii și magistrații români au fost lăudați la Bruxelles, subliniază agenția de presă, notând că, în schimb, Parlamentul României a dat aviz favorabil arestării fostului ministru al finanțelor, Darius Vâlcov. Ăștia joacă un fel de ruletă rusească acolo, de o vreme. Într-adevăr, și aici se pune problema. Bă, frate, deja chestia asta te face pe tine ca ministru să nu mai semnezi ceva de frică, pentru că nu știi ce semnezi. Asta înseamnă că ești incompetent. Dacă nu știi ce semne și ți-e frică, fă chestiile corecte și nu o să-ți atragi decât furia colegilor care vor să facă chestii incorrecte pe baza ta. Fă ce este corect. Fii comisarul Catani în cum se chema firmul, la Piovra. Fii tu comisarul Catani. Fă ce este corect și treaba o să meargă bine. Nu avea tinichele, fă tot posibil să n-ai tinichele de coadă. Nu te duce la prostituate. Nu trage cocaină pe nas. Nu fă curse cu mașini prin centrul Bucureștiului, tu, om politician, om public. Nu ține afaceri care să nu fie cușer. Da? Ca urmare, nu o să aibă nimeni altă variantă decât să inventeze niște povești, dacă e musai să facă cineva bucuria, dar măcar tu vei fi curat. Nu au arestat pe Vâlcov degeaba. Da? Rezultatul oficial al votului senatorilor în cazul cererii DNA vizându-l pe Dan Șova a fost de 79 de opțiuni pentru, 67 contra, 5 voturi au fost anulate. S-a votat iară la pachet, așa câte unul pe 40 de butoane de alea, că și parlamentarii, ca să voteze, trebuie să meargă la muncă, să fie efectiv acolo. Dar dacă ei majoritatea sunt la închisoare, cei care au rămas în libertate, ei sunt la închisoare, dar și-au păstrat funcția în continuare, iar cei care au rămas în libertate, evident, trebuie să voteze și pentru aia care nu pot vota pentru că sunt la închisoare, sau în arest, sau în curs de cercetare, că da, e România. Ulterior, Dan Șova a anunțat că a luat decizia de a se autosuspenda din toate funcțiile deținute în cadrul PSD și a susținut că votul din Senat îi va permite să se apere așa cum se cuvine dacă dosarul său va ajunge în instanță. Președintele Klaus Iohannis afirmă, după ce Senatul a respins cererea DNA de arestare a lui Șova, că nu poate trece cu vederea faptul că Parlamentul a blocat iar o cerere a justiției, arătând că într-un stat de drept, nimeni nu este mai presus de lege, iar Parlamentul nu se poate erija în instanță. Ambasada Olandei a precizat miercuri că urmărește cu îngrijorare și cu surprindere evoluțiile privind ridicarea imunității parlamentarilor, mai ales în contextul în care partidele politice și-au luat angajamentul de a lupta împotriva corupției, după ce Senatul a respins miercuri cererea DNA de încuviințare a arestării preventive a lui Șova. Și ambasada SUA a precizat... Care ambasadă SUA? Avem ambasador al Statelor Unite în România? Nu există încă, nu? Atunci de ce se cheamă ambasadă? Lămuriți-mă, e o chestie de etimologie pe care nu reușesc să o pricep. Un cabinet medical se numește cabinet medical când există medici înăuntru. Dacă nu, e o cameră goală. E o cameră cu echipamente medicale. O ambasadă fără un ambasador... De ce se cheamă ambasadă? E o reprezentanță a Statelor Unite care nu are ambasador. Cine se ocupă? Dacă nu există un ambasador al Statelor Unite în România. Și atunci, cum a venit comunicatul ăsta? Statele Unite urmăresc cu surprindere și îngrijorare ce se întâmplă. De unde? Aveți satelit? Da, aveți satelit deasupra României, bineînțeles. Aici n-am înțeles. Lămuriți-mă și pe mine, că poate eu sunt mai prost, nu pricep.
Ambasada Statelor Unite, a precizat miercuri că imunitatea parlamentară nu trebuie folosită abuziv pentru a evita tragerea la răspundere a unor persoane și că trebuie să se permită anchetarea cazurilor de corupție. Spun americanii, care ei sunt curați ca lacrima de copil din flori. Da? La ei nu există cazuri de corupție, nu există cazuri de senatori care, și, care iau o gârlă de bani și dau o gârlă de bani ca să rămână în funcțiile pe care cu succes le ocupă. Da. E de dat sfaturi, da? Vâlcov a fost reținut miercuri după amiază de procurorii DNA în dosarul în care este acuzat de trafic de influență. Așa. Bine. România, noutatea, da? România este una dintre cele mai corupte țări din Uniunea Europeană. Trebuia să vină Reuters să ne spună chestia asta, că noi nu vedem cu ochiul liber. Și vine evident întrebarea a celor de pe Facebook. Cât mai răbdați? Cât mai răbdăm? Când un sfert din parlamentarii, oamenii care sunt puși acolo să ia decizii pentru noi, iau decizii pentru ei și decizii pentru noi, dar nu de care, decizii care să ne și convină. Da? Pentru că dacă mai am timp, o să ajung la informația în care guvernul va obliga populația să plătească impozit pe pământul de sub clădiri. Da? Cât? Că se vede abuzul. Ok, și acum o să-mi spuneți. A, știi ceva, neamț? Tu nu te pricepi, e clar, nu te bagi. Tu nu vezi că astea sunt comenzi politice. Arestarea, cererea de arestare, de cercetare, e comandă politică. Bine, ok, am înțeles, există și comenzi politice. Dar dacă omul are un dosar deschis pentru că a luat mită, aia n-a fost luată politic, aia a fost luată de lăcomie. Mita în sine s-a dat, mita s-a luat. Înainte de a fi deschis un dosar politic la comandă, omul ăla a încălcat legea legal, nu politic, pe linie de partid. Nu i-a sunat personal Băsescu să-i spună, bă, sau Iliescu sau Ponta sau cine, Dumnezeu, bă, ia și tu o mită. Nu, ăla a luat-o pentru că a vrut să ia bani. Și nu vorbesc acum de Vâlcov sau de Șova sau de cum dracu îi mai cheamă. Nu? Tu vezi numai așa, nu te interesează ce e în spate. Nu mă interesează ce e în spate. Mă interesează ce e în față. Ăștia-s vizibili. Că anchete nu face nimeni. Dacă e vizibil, omul este cercetat pentru că a luat mită. Nu e condamnat, e adevărat. Nu este vinovat încă. E în curs de cercetare. Normal ar fi, domnule, sunt suspectat de o ilegalitate. Ca urmare, nu mai pot, măcar moral, să dețin o funcție în Parlamentul României. Nu mai pot să fiu politician, nu mai pot să fiu ministru, nu mai pot să fiu director de nu știu ce dracu, da? Numai de ce? Pentru că sunt suspectat și ca să elimin orice situație care să mă pună într-o lumină proastă, mă retrag din orice, stau acasă, las justiția să-și facă treaba. Dacă mă simt nevinovat, justiția mă va scoate nevinovat. Dacă știu că nu am făcut nimic ilegal, dacă am de... că nu trebuie să mă apăr eu, trebuie să mă acuze ei. Ei să vină cu dovezi că sunt vinovat. Nu să vin eu cu dovezi că sunt nevinovat, că ce fel de normalitate e asta? Ei să mă acuze și atunci când vor veni acuzațiile, mă voi apăra cu dovezile mele. Da? Dar știindu-mă nevinovat, las, mă dau deoparte, las justiția să-și facă treaba. Voi ieși nevinovat. E adevărat, numele meu va fi terfelit, că mă trag ăștia prin... Pe de altă parte, pot să scap și de povestea asta neieșind în presă în fiecare 5 minute la altă televiziune ca să vorbesc despre cum mă trage mie Băsescu sau cum mă împinge mie Ponta. Dosarul care este, să mi-l împingă de colo-colo. Da? Bre, stai liniștit, stai în banca ta, te retragi și în primul rând nu mai ocupi o funcție publică. Nu te rogi de colegii tăi să te susțină în Parlament. Ei au altă treabă acolo. Ei trebuie să susțină poporul român în Parlament, dar dat fiind că toți sunt de acolo, sunt niște corupți
și niște incompetenți și o șleathă mafiotă, la ce să ne așteptăm? Noi suntem căței amici, atâta, care scheaună lângă stână, sperând că nu o să vină lupul să mănânce oile. Lupul vine, mănâncă oile, face pipi pe noi. Lupul râde cu gura până la urechi. Pleacă cu oaia în gură, în timp ce noi vorbim unul cu altul și am spus, eu am lătrat mai tare decât tine. Asta este situația în România. Sperăm să nu vină lupul, deși știm sigur că va veni, să ne mănânce oile. Nu ne bagă nimeni în seamă. Asta este tot. Crunta realitate în care trăim. Oamenii ies în stradă de ani de zile pentru câte ceva în România și nu se schimbă nimic. Oamenii români ies în stradă în fiecare an în fața Palatului Parlamentului. Ăia stau înăuntru, își votează legile lor, se scapă unul pe altul de la închisoare și ăia de afară țipă și strigă și stau în frig. Asta este, la asta se rezumă la noi opinia publică. Să stai în jurul gardului și să speri că ăia de înăuntru se sizează că ești acolo. România apare din nou în presa internațională. România este raiul pentru hackeri. Peste 78 de milioane de atacuri cibernetice numai în anul 2014 au plecat de aici. Așa a spus miercuri Sorin Grindeanu, ministrul pentru societatea informațională. În anul 2014, numărul total de alerte procesate a depășit 78 de milioane. Numărul total de IP-uri unice extrase din totalul alertelor a fost de aproximativ 2 milioane și jumătate. Aproximativ 11.000 de domenii.ro au fost raportate ca fiind compromise în cursul anului 2014, cu 5% mai multe domenii decât în cursul lui 2013. Pentru că românii sunt deștepți. Românii sunt tinerii, românii sunt deștepți, ei s-au născut cu astea în mână. Ei s-au născut în fața calculatorului, ei evident pricep mai mult decât pricepem noi. Eu, de exemplu, legat de calculatoare, deși eu nu sunt mai bun decât alții, doar mă pricep mai bine să caut pe Google decât alții. Și mai prost decât alții, da? Românii, tinerii, au descoperit posibilitatea de a nu fi nevoit să muncească. Românii, tinerii în mod special, au descoperit că se pot face bani, pentru că nu e așa, banii sunt un element primordial în viața noastră. Nu ai bani mulți, nu existi. Prietenii tăi vor râde de tine. Banii care ne împing să trăim, că noi pentru asta existăm, ca să facem bani, banii, spuneam, i-au făcut pe tineri să priceapă că, ia uite frate, am calculator, am legătura la internet. Și sunt alți proști care au calculator și legătura la internet, dar eu sunt mai deștept decât ei pentru că o să-i fac pe ei să-mi dea banii lor. Prin diverse metode. Sau pot oricând să-mi cumpăr online cu cardurile altuia. Sau, deci, vă spunem că românii sunt foarte inventivi. N-au inventat ei roata de bicicletă sau gaura din covrig sau apa caldă, dar știu cum să le pună la muncă foarte bine, în folosul lor, astfel încât stând pe scaun liniștit cu cana de cafea în față, în fața calculatorului, să faci și bani. Da? 78 de milioane de atacuri cibernetice într-un singur an este mult. Dar nu e așa, este circuitul informației și a banilor în natură. Cineva are bani, altcineva îi vrea. Va face tot posibilul să-i ia. Și nimeni nu se pricepe mai bine în Europa decât românii la faza asta. Ce am șilit pe toți. Bum, bum, bum. Cum mă întrebați dacă am făcut și eu vreodată așa ceva? Nu. Românii vor fi obligați să achite impozit și pentru terenul ocupat de locuințe, scriu cei de la ziare.com. Populația va fi obligată să achite impozit și pentru acest teren.
ocupată de construcțiile pe care le deține, inclusiv locuințe, guvernul precizând în proiectul codului fiscal aprobat miercuri că introducerea noului impozit va avea un impact asupra veniturilor persoanelor fizice. Impozitarea terenurilor pe care sunt construite clădiri a fost avută în vedere de guvernul Boc, dar nu a mai fost aplicată, fiind însă introdusă acum de actualul executiv prin proiectul noului cod fiscal. O altă măsură care avea impact asupra veniturilor persoanelor fizice este eliminarea scutirii pentru terenul de sub construcții, arată guvernul în nota de fundamentare a proiectului la capitolul. Păi da, va avea impact, adică va scădea venitul persoanelor fizice. Actualul cod fiscal stabilește că impozitul pe teren nu trebuie datorat pentru terenul aferent unei clădiri și pentru suprafața de teren care este acoperită de clădire. În martie 2010, guvernul Boc a redactat un proiect de modificare a codului fiscal care elimina scutirea de impozit, însă proiectul nu a mai fost aprobat. A fost regândit acum, pentru că nu e așa, vorbim de terenuri, frate. Varianta ar fi fie să plătești impozit pe terenul pe care se află clădirea în care locuiești, fie statul, pentru că el este proprietar acolo, să-l doneze bisericii. Și atunci te trezești că îți ridică ăștia o turlă în balcon. Glumesc, evident. Deci până acum nu era de plătit impozitul ăsta. Acum statul are nevoie de bani. Pentru că, nu-i așa, nu sunt fonduri pentru nimic. Dar întrebarea se pune unde se vor duce banii aceștia. Ok, populația va plăti, pentru că dacă e lege, nu-i tocmeală. Da? Și populația va plăti acest nou impozit. Dar unde se vor duce banii aceștia? În locuința ANL? Adică se și întorc la noi banii ăștia cumva? Sau nu se întorc la noi banii ăștia cumva? Dispar iarăși într-o gaură neagră financiară în România pe undeva? Adică înțeleg, taxa de drum se plătește o rovinietă. Sunt foarte de acord, toate țările din Europa au porcăria asta de rovinietă. Dar banii se întorc în autostrăzi. Banii se întorc la șoferi ca autostrăzi. Da? Înțeleg taxa auto. Domnule, plătești o taxă pe mașină, dar banii se întorc cumva la șoferi în străzi, în drumuri și străzi. Mai prost sau mai bine făcute. Dar taxa asta, impozitul pentru clădirile, pentru terenul de sub clădire, unde se duce banul ăsta? Se întoarce la populație sub formă de ce? Alt teren? Blocuri ANL? Trebuie să întoarcă cumva și la populație. Tare curios. Mă uit, am de ales între mai multe știri și mai am doar 4 minute. Hai să încep cu că se apropie Paștele. Știați, nu? Știați că se apropie Paștele? Oh, mamă, mi-a rupt un picior. Urmează transporturile ilegale de carne de miel. Ca în fiecare an. Inspectorii veterinari din Neamț avertizează populația asupra faptului că au început să apară deja pe piață carcase de miel de proveniență dubioasă. Un transport ilegal de peste 2000 de kilograme de carne de miel a fost confiscat în urmă cu 2 zile de reprezentanței poliției și inspectorii sanitari veterinari pentru siguranța alimentelor din cadrul de la veterinari. Carnea ar fi urmat să fie transportată în țară spre vânzare reprezentanței poliției. Bun, carcasele nu erau marcate sanitar veterinar și nici nu erau însoțite de documente care să facă dovada trasabilității și a faptului că provin în urma sacrificării mieilor într-un abator autorizat sanitar veterinar. Aceste carcase de miel puteau constitui un potențial pericol pentru sănătatea publică, pentru că nu e așa, nu știi ce bagi în gură. Consumatorii pot sesiza orice nereguli din domeniul siguranței alimentelor la adresă de e-mail callcenter@ansvsa.ro sau la 0800 826 787. Țineți cont de faptul că această carne vine perioada cu miei. Da? Vine perioada cu miei. Gândiți-vă la modul capitalist. Ies mai ieftin la carnea de miel și în cel mai nefericit caz, este adevărat,
mă costă de 10 ori mai mult medicamentele ca să scap de trichineloză sau nu știu, nu mă pricep dacă e o boală care vine în carne de miel, dacă e o chestie care vine cu carnea de miel, dar e un exemplu, imaginați-vă orice altă boală, da? Decât să dau un milion, nici nu știu cât costă, decât să dau un milion pe un miel, mai degrabă dau 500 de mii și le-au de la un nene, da? Și pe urmă mă costă 10 milioane medicamentele ca să scap de toxi-infecție alimentară dacă nu crăp. Gândiți-vă dacă ieșiți mai ieftin așa. Mergi, ia-ți mielul din magazin. Ia-ți mielul de la o persoană autorizată, cu ștampilă și controlat. Miel sănătos, de țară, de stână, direct de la om din stână, cu condiția să fie sigur că mielul e sănătos, carnea e bună. Dai un ban, dar stai în față. Am încheiat citatul din înalt prea fericitul episcop, cum îl cheamă, patriarh Daniel. Dai un ban, dar știi că stai în față. Merită. Da? Luați-vă carne pentru că cei mai mulți apelează la reduceri din astea și se scormonesc pentru fiecare bănuț, sunt persoanele în vârstă. Organismele dumneavoastră nu mai sunt ca pe vremuri. Dacă îi se ivește o boală, organismul vostru nu mai poate combate ca acum 40-50 de ani. Nu mai luptă cum lupta acum jumătate de secol. Puteți să muriți dintr-o chestie pe care eu, de exemplu, aș trece-o foarte ușor, că organismul meu este mai sănătos, e mai în vână. Luați miei de unde trebuie. Nu mergeți la ieftinica. Aduceți-vă aminte de vorba populară, suntem prea săraci ca să ne permitem lucruri ieftine. Nu poți să dai ceva, foarte puțin bani pe un produs, pentru care mai apoi să aloci de 8 ori valoarea produsului ca să-l repari. Nu mai merge așa. Îți iei ceva care să te țină, la fel și cu carnea de miel. Vine carnea de miel, vine paștele, vin comercianții ilegali. Vin ăia care taie prin nu știu ce porcării de gunoaie. Vin cei care vă vor spune că e carne de miel. Dom'le, dar n-are copită. N-am apucat să-i mai las și copită. Am tăiat tot ca să-l vând repede. Da? Aduceți-vă aminte. Cazuri au fost și cazuri vor mai fi. De ce? Pentru că românii sunt lihniți de foame și pentru un leu ar vinde-o pe măsa tăiată într-o pungă sub formă de miel. Țineți cont de toate treburile astea. Sunteți oameni în vârstă. Nu mai aveți organismul atât de bine pus la punct ca cei tineri. Ar fi păcat să aud că după Paște, ca în fiecare an de altfel, presa o să înceapă să scrie că 40 de bătrâni au murit în urma unei toxi-infecții cu carne de miel, care nu era miel, că hămăia când era mic. Vă rog tare mult! Cu acest sfat prietenesc, că vorbesc cu voi de parcă mi-ați fi părinți, da? Cu acest sfat filial, vă mulțumesc foarte mult pentru atenția pe care mi-ați oferit-o și astăzi. Urmează să ne vedem mâine la ultima ediție, nu? Și la retrospectiva săptămânii. Până atunci, ca de fiecare dată, așa cum spun, toate bune!